pe căpetenile îngerilor treimii, pe Mihail și Gavril să-i lăudăm noi toți, iubitorii de praznic, care ne acoperim cu aripile amândorora și din nevoile cele de multe feluri ne izbăvim, unuia grăind, bucură-te, slujitorule a legii, iar altuia zicând, bucură-te, îngere al darului. Arhanghele Mihaile, mai marele cetelor îngerilor, celor fără de trup, creat ai fost de Dumnezeu, ziditorul tuturor, de aceea cu bucurie, laude de acest fel aducem ție. Bucură-te, făptura minții celei ce a făcut lumea, bucură-te, revărsarea luminii celei mai înainte de lumină. Bucură-te, cel ca focul care stai aproape de dumnezeire. Bucură-te, slujitorule neostenit al treimii. Bucură-te, Duh înfocat și nematerial, după asemănarea lui Dumnezeu. Bucură-te, ființă nemuritoare, lăudătoare de Dumnezeu. Bucură-te, apărătorule de foc al cerului. Bucură-te, căpetenia oștii celei nematerialnice. Bucură-te, luminătorule al cetelor celor bine mulțumitoare. Bucură-te, arzătorule al Duhului celui nemulțumitor. Bucură-te, prin care firea îngerilor s-a întărit. Bucură-te, prin care Satana s-a surpat. Bucură-te, Mihaile, slujitorule al legii. Pe îngerii cei nemulțumitori, văzându-i trufindu-se și din cerul cel înfocat căzând, o, Dumnezeiescule Mihaile, ca un rob mulțumitor stând ai strigat, să stăm bine și să luăm aminte, cântând Sfintei Treimi, Aliluia. Gavril, al minților celor ascunse și al tainelor celui preanalt, părtaș te-ai arătat, făcând mai înainte cunoscute cele ce aveau să fie și bunele vestiri de bucurie oamenilor spunându-le. Pentru aceasta cu dorință mă grăbesc, ați cânta ție unele ca acestea. Bucură-te, văzătorule al luminii celei necunoscute, bucură-te, părtașule al tainelor lui Dumnezeu, bucură-te, cel ce descoperi cele ascunse ale voinței, bucură-te, vestitorule de cele negrăite ale lui Dumnezeu, bucură-te că strălucești cu mintea în știința cea ascunsă, bucură-te că într-o această știință înveți pe față pe oameni, bucură-te, slujitorule al bunelor vestiri dumnezeiești, bucură-te, vestitorul lucrurilor celor îmbucurătoare, bucură-te, arătarea multor neștiințe,
Bucură-te că mai înainte ai cunoscut cele ce aveau să fie. Bucură-te prin care în lume s-a adus bucuria. Bucură-te prin care întristarea a fost îndepărtată afară. Bucură-te, Gavrile, Îngere al darului. Prorocului Daniel, mai mult decât tuturor prorocilor, ai arătat taina cea străină a venirii celei înfricoșătoare a lui Hristos și a economiei prea mare, Gavrile, și pe el a înțelepțit, a cântat cu bucurie lui Dumnezeu. Aliluia! Având numirea de putere de la Dumnezeu, Mihaile, cu dumnezeiască minte puternică războaie, pururea te-ai arătat, și pe Iacov în luptă l-ai întărit, ca să biruiască neamurile străine. Pentru aceea mărim puterea ta, zicând: Bucură-te, Cel ce ești mai puternic decât focul, bucură-te, Cel ce ești mai ascuțit decât văpaia, bucură-te, Cel ce ai înecat oștile egiptenilor, bucură-te, Cel ce ai învins cetele cananenilor, bucură-te că pe Moise și Aron i-ai întărit, bucură-te că pe Iisus al lui Navi îndrăsneț l-ai făcut. Bucură-te, Cel ce deodată oștirea sirienilor ai tăiat. Bucură-te, Cel ce pe Simon al amoreilor l-ai lovit. Bucură-te, pierzarea lui Og, împăratul Vasanului. Bucură-te, paza marelui Moise. Bucură-te, prin care se pierd cei rău credincioși. Bucură-te, prin care drept credincioșii se înalță. Bucură-te, Mihaile, slujitorule alegii. Mihaile, căpetenia îngerilor, roagă cu solirile tale pe Dumnezeu pentru noi, care prea lăudatul tău praznic cu dragoste îl cinstim, ca zilele noastre în fapte bune să le petrecem și să ne învrednicești ca viața cea mai bună dobândind. Lui Dumnezeu împreună cu tine să-i cântăm. Aliluia! Venit ai de la cel preanalt Gavrile, minte dumnezeiască, aducând Anei și lui Joachim bunele vestiri de bucurie, cu dezlegarea sterpiciunilor, pentru care, bucurându-ne ție cu credință, îți grăim unele ca acestea. Bucură-te, aducătorule al știrilor frumoase, bucură-te, Cel care celor doritoare de prunci le aduci bucurie. Bucură-te, Cel ce ești rodire dată de Dumnezeu celor neroditori.
bucură-te naștere plăcută lui Dumnezeu a celor fără de copii. Bucură-te că fericitului strămoș i-ai adus în naștere mărită. Bucură-te că fericitei strămoașe i-ai dat odrasle pântecelui. Bucură-te cel ce deslegi legăturile nașterii de prunci. Bucură-te cel care povățuiești darul celor ce se nasc. Bucură-te lauda multor părinți. Bucură-te mângâierea maicilor celor bune, bucură-te prin care crește neamul omenesc, bucură-te prin care nașterea mai înainte se vestește, bucură-te Gavrile, îngere al darului. Maria, născătoarea de Dumnezeu și Doamna Lumii, venind în Biserica Domnului, trimis ai fost-o, Gavrile, să-i aduci cu îngrijire hrană cerească și totdeauna ai deșteptat-o spre a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! Pe strămoșii cei de demult care se rugau lui Dumnezeu, i-ai mântuit din multe rele, o Micaile. Iar poporului ales, pururea i-ai fost înainte mergător, de aceea într-acest fel grăim ție. Bucură-te, cel ce pe Isaac de junghiere l-ai scăpat! Bucură-te, cel ce pe Avram de bucurie l-ai umplut! Bucură-te, cel ce pe însetatul Ismail l-ai răcorit! Bucură-te, străină mângâiere a Agarei celei ce plângea! Bucură-te, stâlpul cel în chip de foc care pe Israel ai condus! Bucură-te, norul cel aurit care pe Israel în cale îl acopereai! Bucură-te că pe cei întâi născuți ai evreilor i-ai păzit! Bucură-te că pe cei întâi născuți ai egiptenilor i-ai omorât! Bucură-te, laudă strălucită a evreilor! Bucură-te, îngrădire tare a legii! Bucură-te că pe popor din Egipt ai scos! Bucură-te că pe el la pământ bun l-ai adus! Bucură-te, Micaile, slujitorule ale! Când s-a pogorât în muntele Sinai, Marele Dumnezeu, vrând să dea lege evreilor, prin slujirea și mijlocirea ta, Mare Micaile, pe aceasta lui Moise o ai descoperit și l-ai învățat să cânte, Aliluia! Lui Zaharia, celui sfințit, care odinioară în locașul lui Dumnezeu, cerea scăpare și mântuire pentru popor i-ai vestit. O, Gavrile, nașterea Dumnezeiescului înainte mergător, de aceea de bunele tale vestiri spăimântându-ne, grăim ție acestea. Bucură-te, cel ce-ai vestit omenirii lucruri prea minunate,
bucură-te cel ce pe Îngerul Tatălui l-ai arătat. Bucură-te, grăire îmbucurătoare către Zaharia. Bucură-te, dulce auzire pentru Elisabeta. Bucură-te că pe Botezătorul lui Hristos l-ai bine vestit. Bucură-te că pe el, al doilea Ilie, mai înainte l-ai vestit. Bucură-te, cel ce ai prevestit pe predicatorul pocăinței. Bucură-te, trâmbița cea tare răsunătoare a candelabrului luminii. Bucură-te, vestitor începerii darului. Bucură-te, vestirea zorilor zilei. Bucură-te, semnul mântuirii oamenilor. Bucură-te, temelia împărăției cerurilor. Bucură-te, Gavrile, Îngere al darului. Dumnezeu, cuvântul, vrând mai înaintea a se întrupa pentru noi, taina aceasta numai ție, o Gavrile, a încredințat-o. Și slujitor al acesteia te-a ales pe tine, iar tu, cucetând în sine-ți la minunea aceasta, cântai așa, Aliluia. Pe cei trei tineri de demult, din văpaia cuptorului ai scăpat, Micaile, Arhanghele, arătându-te preamărit și luminat cu chipul și asemănarea lui Dumnezeu, încât de minunea aceasta tiranul s-a înspăimântat. De aceea îngrăim ție unele ca acestea. Bucură-te, stingerea focului celui nepotolit! Bucură-te, ațățarea văpăii celei pururea vii! Bucură-te, scăparea tinerilor feciori! Bucură-te, păzirea trupurilor celor neîntinate! Bucură-te că tu, cu înfățișarea ta pe tiranul, ai înfricoșat foarte! Bucură-te că tu, pe Daniel, prorocul, l-ai împuternicit! Bucură-te, cel ce-ai răpit pe Avacum, prorocul! Bucură-te că pe el în grabă l-ai adus în Babilon! Bucură-te, învingerea cea tare a lui Gedeon! Bucură-te, înfrângerea cea strălucită a lui Madian! Bucură-te, prin care se întăresc credincioșii! Bucură-te, prin care se înfricoșează tiranii! Bucură-te, Mihaile, slujitorule al legii! Străină minune, văzându-te pe tine, Balam vrăjitorul, și în urmă David prorocul, la tine, o fericite, Micaile, în grabă căzând s-au închinat, unul de frică încremenind, iar celălalt lui Dumnezeu grăind. Aliluia! Ca un purtător de fulger, a tot strălucit și a tot voios ai venit către cea plină de dar. Gavrile, aducându-i bunele vestiri de bucurie, pentru aceasta și noi, bucurându-ne, te fericim pe tine cântând.
Bucură-te, vestitorule al bucuriei celei nesfârșite! Bucură-te, deslegătorule al blestemului celui de demult! Bucură-te, ridicarea lui Adam celui căzut! Bucură-te, mângâierea Evei celei întristate! Bucură-te, înalt, descoperitorule al întrupării cuvântului! Bucură-te, mărite, cunoscător al pogorârii lui Dumnezeu! Bucură-te, cel ce bucurându-te ai zis celei pline de dar! Bucură-te! Bucură-te, cel ce ai deslegat cu bucură-te toată întristarea! Bucură-te, stea care ai vestit soarele! Bucură-te, luminătorule, care ne-a arătat lumina cea neapropiată! Bucură-te, prin care lumea s-a luminat! Bucură-te, prin care întunericul s-a desființat! Bucură-te, Gavrile, îngere al darului! Nașterea Mântuitorului o ai vestit cu bucurie păstorilor celor ce privegheau. Gavrile, bucurându-te și la închinarea lui pe magi, ca o stea luminoasă i-ai condus și pe toți i-ai înțelepțit, a cântat celui născut așa, Aliluia. Revnitor și puternic apărător al Tesalonicului celui nou te-ai arătat, Micaile, purtătorule de lumină, și ajutător mare ești pururea popoarelor creștine, de multe nevoi scăpându-le și îndemnându-le a cânta ție așa. Bucură-te, cetatea poporului celui nou, bucură-te, tăria neamurilor creștine, bucură-te, cel ce pe apostolii de multe ori ai întărit, bucură-te, cel ce pe martiri tari ai făcut, bucură-te, că pe Petru din legături și din închisoare l-ai slobozit. Bucură-te că tu pe Irod îndată l-ai omorât. Bucură-te al bisericii păzitor neînvins. Bucură-te cel ce ești asupra ereticilor secure cu două ascuțișuri. Bucură-te întărire puternică a cuvioșilor. Bucură-te sprijin luminat al ierarhilor. Bucură-te prin care se lățește credința, bucură-te prin care se micșorează rătăcirea, bucură-te, Micaile, slujitorule al legii. Sfârșitul la toată lumea când se va face, Micaile, trâmbița, cea mai de pe urmă vei trâmbița. După care morții din pământ, sculându-se cu frică, vor sta înaintea judecătorului nepărtinitor, cântând împreună cu tine cântarea, Aliluia. Totdeauna numele tău, Gavrile, purtătorule de lumină, arată luminat înălțimea rânduielii tale, că
căci după chemarea lui Dumnezeu te-ai arătat cu cuvință slujitor vrednic al cuvântului Dumnezeu omului, de aceea cu laude te fericim grăind. Bucură-te prin care logodnicul în taină s-a învățat, bucură-te prin care fecioara de dânsul a fost luată, bucură-te cel ce numele lui Iisus mai înainte l-ai spus, bucură-te cel ce ai vestit mântuirea lumii, bucură-te că logonicul lui Iosif i-ai descoperit taina, bucură-te că pe Iisus în Egipt l-ai scăpat, bucură-te cel ce pe Hristos din Egipt înapoi l-ai chemat, bucură-te cel ce ai vestit că El va locui în cetatea Nazaret, bucură-te cel ce pe credincioșii magi taina i-ai învățat, bucură-te că pe dânsii de Irod i-ai scăpat, bucură-te prin care Iisus a fost păzit, bucură-te prin care Irod a fost luat în râs, bucură-te, Gavrile, îngere al darului. Deasupra pietrei mormântului celui primitor de viață, cezând îmbrăcat în alb și ca fulgerul strălucind, Gavrile, învierea lui Hristos ai binevestit femeilor, zicând lor, nu plângeți, și cântând cântarea Aliluia. Păclie, lumiești, Mihaile, arhanghele, strălucind mințile credincioșilor și povățuindu-le către cunoștința cea dumnezeiască și către mântuire, luminând și mântuind de răutățile amăgitoare pe toți care grăiesc unele ca acestea. Bucură-te, apărătorule al tuturor credincioșilor, bucură-te, făcătorule al multor feluri de minuni, bucură-te, neîmpuținată tămăduirea bolnavilor, bucură-te, gramnică scăpare a celor din robie, bucură-te, cel ce ai apărat mănăstirea Dohiariului, bucură-te că pe aceasta o ai izbăvit de năvălirea saracinilor, bucură-te scăparea tânărului celui afundat, bucură-te arătarea aurului celui ascuns, bucură-te cel ce ai făcut să izvorască izvor de aghiasmă, bucură-te cel ce pe apă faci minuni, bucură-te înfrumusețătorul bisericii creștine, bucură-te ajutătorul bisericii acesteia, bucură-te Mihaile, slujitorule alegii. Dar Dumnezeiesc, dăruiește celor ce servează cu dragoste ziua amintirii tale, Mihaile, și celor ce te cheamă pe tine la ieșirea lor din viață, arată-te ajutător și mai ales păzește-ne pe noi, cei ce în biserica ta gântăm. Aliluia.
de la tine, o Îngere al Darului, învățându-ne a cânta psalmi laude de bucurie, dumnezeiești într-o pări, ție cele de mulțumire cu dor cântăm, și ca unui bun vestitor, mărindu-te, așa-ți grăim. Bucură-te, bucuria celor întristați, bucură-te, păzitorul celor asupriți, bucură-te, bogăția nefurată a săracilor, bucură-te, liman de mântuire a celor ce înoată, bucură-te, armă prea puternică a credincioșilor, bucură-te, laudă prea mărită a preoților evlavioși, bucură-te, întăritorule al mănăstirilor, bucură-te, îngrijitorule minunat al bisericii acesteia, bucură-te, apărătorule al celor ce pe tine te măresc, bucură-te, prea bunule aducătorule de bucurie al sufletelor, bucură-te, binecuvântare dumnezeiască a credincioșilor, bucură-te, bună povățuire a călugărilor, bucură-te, Gavrile, Îngere al Darului. O, Dumnezeieștilor, căpetenii ale îngerilor, Micaile și Gavriile, care stați aproape de scaunul lui Dumnezeu, laudele acestea ale noastre, ca banul văduvei, primindu-le de ghenă, ne izbăviți pe noi, ca împreună cu voi să cântăm. Aliluia! Dumnezeieștilor, căpetenii ale îngerilor, Micaile și Gavriile, care stați aproape de scaunul lui Dumnezeu, laudele acestea ale noastre, ca banul văduvei, primindu-le de ghenă, ne izbăviți pe noi, ca împreună cu voi să cântăm. Aliluia! Dumnezeieștilor, căpetenii ale îngerilor, Micaile și Gavriile, care stați aproape de scaunul lui Dumnezeu, laudele acestea ale noastre, ca banul văduvei, primindu-le de ghenă, ne izbăviți pe noi, ca împreună cu voi să cântăm. Aliluia! Arhanghele Micaile, mai marele cetelor îngerilor, celor fără de trup, creat ai fost de Dumnezeu, ziditorul tuturor, de aceea cu bucurie laude de acest fel aducem ție. Bucură-te, fătura minții celei ce a făcut lumea, bucură-te, revărsarea luminii celei mai înainte de lumină,
Bucură-te, cel ca focul care stai aproape de dumnezeire. Bucură-te, slujitorule neostenit al treimii. Bucură-te, Duh înfocat și nematerial, după asemănarea lui Dumnezeu. Bucură-te, ființă nemuritoare, lăudătoare de Dumnezeu. Bucură-te, apărătorule de foc al cerului. Bucură-te, căpetenia oștii celei nematerialnice. Bucură-te, luminătorule al cetelor celor bine mulțumitoare. Bucură-te, arzătorule al Duhului celui nemulțumitor. Bucură-te, prin care firea îngerilor s-a întărit. Bucură-te, prin care Satana s-a surpat. Bucură-te, Micaile, slujitorule ale. Pe căpeteniile îngerilor treimii, pe Mihail și Gavril să-i lăudăm noi toți, iubitorii de praznic, care ne acoperim cu aripile amândorora și din nevoile cele de multe feluri ne izbăvim, unuia grăind, bucură-te, slujitorule al legii, iar altuia zicând, bucură-te, îngere al Domnului.